Bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Cafeneaua Culturală. Astăzi îl am alături de mine pe Ovidiu Balint, managerul Hub-ului Cultural Marta. Bine ai venit la Cafeneaua Culturală, mă bucur Bine tare te-am mult. găsit sau regăsit. Regăsit, exact. Da. Iată că spuneam că ești managerul Hub-ului Cultural Marta, un hub care a început să se miște și să organizeze evenimente foarte frumoase și de anvergură. Unul dintre ele este Festivalul de Teatru Underground, care, iată, după mulți ani, 10 ani, nu-i așa? 12 ani de pauză, revine în Arad. Da, păi a fost unul dintre pilonii pe care mi-am construit proiectul de management atunci când l-am depus. Și a fost chiar și o solicitare înscris la semnarea contractului de management să readuc Festivalul Underground. Unul dintre membrii Comisiei de Evaluare a proiectului de management a trecut în contractul de management, așa că e o obligație. E chiar o obligație, da. Și cum a fost în 2003, când ai dat drum acestui festival în Arad? Acum eu am tot spus-o și am și scris-o asta, dar povestea e frumoasă. În anii ăia, prin 2001-2002, era să zic, o mișcare în Teatrul Arădeanu, un fel de, cum să zic, se cerea ceva nou, un suflu nou, să zic așa, un aer nou. Și au venit la mine 2 sau 3 regizori, Ion Mirceagă, printre primii Sabin Popescu, în fine, și câțiva actori. Și, zice, nu putem face, eu eram la Casa de Cultură atunci, nu putem face, și la Teatru Vechi. Era Teatru Vechi, l-am repus în circuitul cultural cu ajutorul lui Ioan Peter, actorul care avea o trupă de tineri actori și care începuseră să joace acolo în Teatru Vechi. Și zice, nu putem face la tine spectacole, că uite, în teatru nu putem aia și în fine, haideți, facem programul, dăm drumul. Și una peste alta ne-am trezit cu 8 premiere sau 9 premiere într-un an de zile, un an jumate, ceva în genul ăsta. Și în 2002, cred că în 2002, prin primăvară, cam așa, m-am dus la directorul de atunci al teatrului, Dumnezeu să-l odihnească, Ion Văran era, și era deja festivalul de teatru clasic foarte bine dezvoltat și de tradiție deja. Și zic, Ioane, hai, nu vrei, uite, avem 8 spectacole cu actorii voștri și regizorii teatrului. Hai să băgăm un fel de supliment la festivalul clasic și așa, zic, să fie pe lângă, se joacă în Teatru Vechi, nu te încurc cu nimic, nu. Mai zice Ovidiu, este un festival serios. Fă tu un festival pentru genul ăsta de spectacole. Ok, și așa s-a născut. Deci dintr-un refuz s-a născut și atunci așa am început. Cu cele 8 spectacole am avut câteva spectacole invitate, printre care un spectacol cu Florin Piersic Junior atunci, de care mă bucur că și-a adus aminte, Sex, Drugs and Rock and Roll, și atunci am ocupat mai multe spații și așa am început. Așa am început povestea. Da, și știu că după câțiva ani s-a dezvoltat foarte bine festivalul și ai început să ai invitat și din străinătate. Da, categoric, da. Păi am avut foarte buni selecționeri și foarte buni colaboratori, cum de altfel avem și acum. Și în special datorită lor, fiindcă nu se poate face nimic pe planeta asta de unul singur, doar cu muncă de echipă și în anumite domenii, cum este și domeniul cultural, fără profesioniști și nu poți să faci nimic, adică n-ai cum. Nu. Așa este. Și atunci am început colaborarea cu câțiva selecționeri foarte buni, regizori sau actori, din țară și din străinătate, și așa s-a dezvoltat. Până am ajuns să avem participări din Japonia, din Statele Unite, ale Americii, din Dumnezeu mă știe, de pe toate meridianele, da. Păi da, asta voiam să zic, că mi-amintesc cum alergam dintr-un loc în altul la spectacole. Era un maraton și așa va fi și acum, din ce am vorbit noi înainte să începem filmările. Va fi un maraton, dar un pic mai lejer, adică vor fi
vor fi timpi între spectacole, fiindcă vom avea în medie 3 spectacole pe zi, chiar 4 în sâmbetele care intră în perioada festivalului. Să spunem și că festivalul va avea loc În perioada 31 mai-9 iunie. Va avea 2 secțiuni principale, una de teatru și una de film. Important de spus este că este singurul, din nou, este singurul festival din România care se adresează strict producțiilor sau companiilor independente de teatru sau de film. Și va mai avea o componentă importantă, nu începând cu această ediție, că am mai avut astfel de, cum îi ziceam, am mai avut componenta asta a festivalului, dar cu ediția asta îi dăm o învergură mai mare. Te referi la film? Și nu, la secțiunea de workshop-uri, adică ateliere. Câte ateliere aveți? 8 ateliere, ceea ce e foarte cuprinzător, fiindcă acoperim cam toate domeniile care duc la nașterea unui spectacol de teatru sau a unui film. Fiecare din acest atelier, din aceste workshop-uri, va avea un produs final, adică cele de film, un film, 2, de fapt chiar 3 filme vor fi până la urmă, cele de actorie se va termina cu un spectacol, cele de coreografie cu un spectacol și așa mai departe. Dar toate sunt deja incluse pe site-ul festivalului, www.undergroundfestival.ro, care este parte a site-ului oficial al instituției Hub Cultural Marta. Dar și independent în același timp, fiindcă festivalul are învergură mare și atunci nu puteam să-l găzduim doar pe pagina oficială a instituției. Hai să vorbim puțin și despre persoanele, despre actorii și despre cei care vor susține workshop-uri, pentru că sunt nume mari. Iată, continui colaborarea cu Florin Piersic Junior, care acum vine în calitate de trainer. Da, de trainer, da. Împreună am propus acest workshop. Inițial l-am invitat să vină cu un spectacol, mi-a spus n-am nimic nou, nu vreau să vin cu chestii vechi la festivalul Underground și atunci am căzut de acord să vină să coordoneze un workshop. Ideea de aici încolo a fost a lui. Este singurul workshop care se adresează strict profesioniștilor, actorilor profesioniști, și se va încheia cu un spectacol pe care îl vom duce probabil la alte festivaluri și îl vom prezenta de mai multe ori arădenilor sau în orașele apropiate Aradului. Da, mai este Carmen Lidia Vidiu, care coordonează un workshop de film, care va avea 2 părți, adică un workshop de film documentar și un workshop de film artistic. Ambele ateliere vor produce câte un film despre Arad. Unul o variantă documentar, celălalt în varianta artistică. Mai este și workshop de dans. Da, de coreografie, dans, mișcare, corpul la amprentă, toate sunt pe site-ul festivalului. Mai este soundtrack pentru muzică și tot ce înseamnă sunet în producția de teatru și de film. Și știu că înscrierile la workshop se pot face până în 30 aprilie. Poate că, dacă va fi necesar, vom prelungi până în 15 mai. Dar lumea cam început să se înscrie, deci iată că există voință și interes și deci am deschis o ușă importantă. Fiindcă asta ne-am și propus prin Hub-ul Cultural Marta, să ne adresăm unui public cât mai larg și pe care să-l implicăm efectiv în activitatea instituției. Nu doar să oferim numai ce ne trece nouă prin cap din partea instituției, iată că poate să vină și de afară, oamenii. Deci implicare participativă, cum se spune, da. Aș vrea să ne întoarcem puțin la spectacole. Spuneai înainte să începem filmările că vor fi peste 30 de spectacole, după cum spuneai tu, 3-4 pe zi. Da. Dacă poți să ne spui câteva teatre, câteva companii. Da, pot să spun, pot să precizez. Programul este definitivat 95%. Mai stăm după 2-3 spații.
căutat spații în Arad și pot să spun că avem sigur colaborări cu Clubul Flex, cu fostul mall Galeria, care va fi mall-ul Agora. Vom avea o colaborare cu Camera de Comerț prin Centru Expo, unde se va desfășura un spectacol al unei companii invitate din Spania și care au nevoie de o sală, un spațiu cu o înălțime de minim 7-8 metri. Singurul care se preta era din Arad, fiindcă trebuie să se atârne de grinzi sau de spectacolul va fi în aer. Așa am spus, Centru Expo, vom avea Teatrul de marionete, 2 sau 3 spectacole în colaborare cu Camera Sinhaz. Așa, și deocamdată cam astea ar fi. Aici spațiul ăsta probabil pentru workshop-uri sau vedem proiecții de filme. Am stabilit, am vorbit și despre un parteneriat cu Centrul Municipal de Cultură pentru Cinema Arta pentru secțiunea de film. Adică acolo vor avea loc proiecțiile de film în perioada 7, 8, 9 iunie, la sfârșitul perioadei, 3 zile, fiindcă vor fi selecționate 12 filme, de scurt sau de lung metraj, în funcție de ce filme vor fi propuse sau selecționate, așa vom stabili proiecțiile. Cam asta ar fi în mare. Cred. Ca și companii, bineînțeles, nu putea să lipsească Teatru Act, care este una dintre primele companii independente din România, condusă, coordonată de Marcel Iureș și care va veni cu un spectacol în care va juca celebrul actor. De asemenea, compania sau Teatru Godot, care va veni cu un spectacol în care joacă Maia Morgenstern. Are făcut un spectacol actorul care a fost de la început invitatul festivalului, ba chiar la un moment dat și directorul artistic al festivalului, Nicu Mihoc, care are făcut spectacolul HES la o companie din București. Acum nu rețin exact cum se numește, dar e o companie nouă, independentă. Un spectacol de excepție, așa. Deci avem companii de la Galați, de la Iași, de la Târgu Mureș, de la Cluj, de la Craiova, București am spus, Timișoara, cam astea ar fi. Spuneai la conferința de presă Brașov. Și de străinătate, spuneai de Belgia, Spania, Franța, Spania, pare mi se. Belgia, Spania, Franța, Ungaria și Italia. Da. Deci cam asta ar fi. Va fi o conferință organizată care va avea o temă de dezbatere, cum îi spune, mișcarea teatrală independentă din Europa, nu doar din România, fiindcă din nou se confruntă cu diverse probleme. Și cine va susține conferința? Va fi coordonată repede am să spun numele, uite, dar este implicată în organizare Teodora Hergelegiu, a fost de fapt la ideea ei organizată această conferință de presă, regizorul Teodora Hergelegiu, și de asemenea o conferință pot să-i spun, susținută de Matei Vișnec, care este un alt invitat special al festivalului și care va vorbi tot despre mișcarea teatrală independentă din Europa, cu trimitere directă la Festivalul de Teatru de la Avignon, secțiunea OFF, care este cel mai mare festival de teatru de limbă franceză din lume, dedicat acestei zone a producțiilor independente. Pentru cei care vor să participe la evenimentele din cadrul festivalului și la spectacole, aș vrea să te întreb cum se va face intrarea? Va fi pe bază de bilet, de abonament? Pe bază de bilet și abonament. Vom comunica până la sfârșitul lunii aprilie, cum îi spune, și valoarea biletelor. Nu o să fie valoare foarte mare, că nu urmărim profit sau așa, dar va fi o sumă cât de cât rezonabilă. Bineînțeles că vor fi și abonamente, încă nu știm cum să facem acele abonamente, fiindcă
Nu cred că va cumpăra cineva un abonament la toate spectacolele, mă cam îndoiesc, dar s-ar putea să fie și astfel de doritori și atunci trebuie să găsim o variantă și pentru așa ceva. Probabil vom avea abonamente la câte 10 spectacole și atunci să intre la oricare din... Să-și poată alege 10 spectacole. Ceva în genul ăsta va fi sistemul de abonamente și atunci dacă vrei să mergi la mai multe, îți iei 2 abonamente sau 2 rânduri de abonamente, ceva în genul ăsta. Bineînțeles că la abonamente valoarea prețului unitar de bilete va fi mai mic. Cam asta va fi. Se vor putea cumpăra și online. Am încheiat o colaborare cu Eventbook, se numește, compania care va vinde online bilete și abonamente. Asta e foarte bine, poate vor din Timișoara să Sigur, vină. Sunt deja cereri din orașe și din Ungaria avem deja solicitări să vină ca spectatori. Cam asta ar fi mare. Oricum anunțăm până la sfârșitul lunii aprilie, adică va fi termen de o lună plină de campanie în care să comunicăm cum pot intra în posesia biletelor sau abonamentelor. Menționai acum câteva minute de Teatru Vechi, acolo a început festivalul Underground. Spuneai și la conferința de presă, știu că ai fost întrebat dacă te-ai gândit cumva prin ceva metodă să te reîntorci. Sigur că m-am gândit vechi. Și eu am și început-o împreună cu scriitorul Gheorghe Șvarț, acum 2 ani chiar. Am și cu încă o asociație implicată în toată povestea asta, Rubio, pot să le dau numele. Noi am început de acum 2 ani să încercăm să revigorăm Teatrul Vechi cumva. Am și reușit să ajungem la conducerea fundației care este proprietarul actual al Teatrului Vechi, se numește Manevi, nu mai este niciun secret. Am și negociat cu ei, le-am oferit cumpărarea teatrului de către această asociație sau de o asociere de ONG-uri. Am primit o propunere să facem împreună cu Fundația Manevi o asociație comună, română-maghiară, care să gestioneze Teatrul Vechi și să-l repune. Cred că oricare variantă era bună, să nu se ajungă și aici. Dintr-o dată de anul trecut s-au întrerupt, s-au întrerupt orice comunicare cu ei. Nu știm din ce motive. Am aflat că a fost schimbată conducerea fundației. Nu știu nimic. Oricum nu mai răspunde nimeni la niciun mail, n-a răspuns la nicio comunicare. Nu mai știm cu cine să luăm legătura. Oricum este o perioadă, anul ăsta va fi foarte complicat să luăm cu cineva legătura, fiind și la ei an electoral. Deci până prin toamnă nu cred că vom avea vreo soartă de izbândă în comunicarea cu cineva din partea acestei fundații. Și crezi că veți ajunge la un numitor comun? Mă gândesc doar din punctul de vedere al omului care a fost în Teatru Vechi la foarte multe spectacole în cadrul festivalului Underground și acum îl văd închis. Și eu sper, fiindcă se rupe sufletul. Da, există... eu cel puțin nu înțeleg. Eu personal nu înțeleg strategia, actualilor proprietari. Nu înțeleg de ce nu se vrea o colaborare, fiindcă s-ar putea face... Există bani europeni pentru așa ceva, deci s-ar putea face rost de finanțări fără nicio problemă. Există programe, linii de finanțare direct de la Bruxelles, fără sprijinul celor 2 guverne. Deci n-ar fi niciun fel de problemă reabilitarea acestui monument istoric, care este unul dintre cele mai vechi teatre din zonă, fiind geamăn cu cel de la Oravița. Uite că la Oravița, într-un oraș mult mai mic, s-a reușit renovarea teatrului și a ieșit o bijuterie. La noi, de atâția ani, de 10 de ani de zile, nu suntem în stare, uite, să readucem în circuitul cultural acest monument istoric, care nu are o valoare arhitecturală de mare importanță, dar are o mare valoare istorică și culturală în același timp, fiindcă de la 1817 e în picioare și nu se va prăbuși, așa cum speră mulți, fiindcă ceea ce puțină lume știe este construit pe o fundație de stâlpi de lemn de salcâm,
pe o fostă mlaștină, iar lemnul de salcâm în contact cu apa devine mai rezistent și mai durabil decât cimentul. Așa că nu e nicio șansă să se dărâme. Mai mult, în 1903, când se începe transformarea lui în cinematograf, fiindcă deja era teatru mare funcțional, și devine primul cinematograf din zonă, încă o valoare istorică foarte importantă a teatrului vechi, se construiește balconul, un balcon din ciment, care are o formă de U și care unește cei 3 pereți la o înălțime de circa 10 metri, 7-8 metri, hai 10 poate, să zicem, unește 3 pereți din cei 4 pereți ai teatrului vechi. Încă o chestie de stabilitate și rezistență. Deci nu se va prăji. Și așteaptă probabil să vină cineva să salveze. Deci cam asta e povestea teatrului vechi. Da, în prezent. În prezent. Sperăm să se întâmple ceva în anii următori. Sperăm asta de ceva vreme. Și eu sper, dar nu depinde numai de noi. Așa din este. Păcate. Așa este. Aș vrea să revenim puțin la festivalul Underground și să te întreb, pentru că spuneai de Galeria Mall și de Expo, cum vor ajunge oamenii la Expo? Da, o să vedem cum facem, cum organizăm un transport până acolo. Nu cred că o să fie foarte complicat, fiindcă putem colabora cu compania de transport public sau cu alte companii, habar n-am, dar nu cred că vor fi probleme mari. Probabil că o să punem la dispoziție un autobuz, 2, să vedem în funcție de cererea de bilete la spectacol, ne vom organiza. Există variante, asta nu va fi o problemă și oricum vom comunica din timp. Ce așteptări ai de la Festivalul de Teatru Underground după atâția ani de pauză? Păi, așteptările mele, eu cred că au început să se adeverească, în sensul că există foarte mult interes, multă lume s-a bucurat de revenirea lui pe piața culturală românească, în special artiștii, sau primii dintre cei care s-au bucurat au fost artiștii, fiindcă, așa cum am spus la început, nu prea mai invită nimeni companii independente la festivaluri în România. De ce crezi că se întâmplă asta? Nu știu, habar n-am. La un moment dat, Pentru că sunt foarte mulți, da, probabil sunt și cei care vin la festival foarte buni și cu spectacole bune, da, și talentați. A fost și perioada de pandemie care a întrerupt oarecum foarte brusc și brutal în același timp toată activitatea asta. Revenirea a fost grea și dureroasă pentru companiile independente, fiindcă sprijinul guvernamental a venit târziu și mic. Abia acum s-a început din nou un program guvernamental prin cadrul Ministerului Culturii pentru a sprijini astfel de companii și producții, prin intermediul AFCN-ului și prin alte programe. Deci a fost un cumul de factori, să zic așa. A existat un festival la București, la un moment dat s-a numit Undercloud, după oarecum rețeta underground-ului, dar nu, deși s-a organizat la București, nu a reușit să atingă anvergura underground-ului de Arad. Și atunci, după pandemie, nimeni n-a mai renăscut un festival de anvergura asta. Au mai fost festivaluri. Mai există un festival foarte bun, care se numește Festivalul de Teatru Atelier, de la Baia Mare, care s-a perindat prin mai multe orașe, a fost la Sighișoara, a fost în mai multe orașe, condus de regizorul Radu Macrinici, dar nici el nu i-a dat o anvergură atât de mare și nu s-a dedicat companiilor sau producțiilor independente. Deci de asta zic că nimeni nu s-a focalizat atât de tare atenția pe domeniul ăsta. Deci asta face din underground de Arad. E un eveniment unic până la urmă. Da, corect, în România. Și din câte am văzut, cel puțin din Arad și ce semnale mai am de la Timișoara, există și public doritor de așa ceva. Și atunci cred că revenirea va fi un succes. Un succes, și eu cred. sunt convinsă, pentru cred. Că tot ce am auzit și prin Arad, toată lumea se bucură foarte tare că revine festivalul Underground. Și eu am auzit numai reacții pozitive, ca să zic așa.
Ce alte proiecte pregătește Hub-ul Cultural Marta după festivalul Underground? După avem, așa, să zic, de anvergură ca eveniment cultural, va fi festivalul pe care noi l-am denumit Fusion și care va reuni trupe care, cum să zic eu... Va fi un festival de muzică? De muzică, da, un festival de muzică dominat de un curent de rock, dar cu trupe care s-au inspirat din folklore, din, eu știu, din alte genuri muzicale și va fi interesant. Eu zic că va fi tot în vara asta. Da, în august, în 16-17 august, pe malul Mureșului, cum îi zice... În Parcul Nou? Nu. Unde are Asociația Chinologică, terenul pe malul Mureșului, acolo în zona aia. Deci cam ăsta ar fi așa de mare anvergură în vară, până în vară. Din toamnă discutăm altfel, că și acolo avem mai mult, dar până atunci e drum lung. Aș mai menționa începerea colaborării pentru reconstrucția autobuzului Marta, care s-a fabricat la Arad și care iarăși a reușit să reunească niște energii și locale foarte, foarte interesante, în sensul că am atras de partea noastră companii importante din Arad, de companii mari și cărora din domeniul automotive. Deocamdată atâta pot să spun, că așa ne-am înțeles să nu spunem prea multe până nu așa. Cert este că suntem pe drumul cel bun, am semnat contracte de protocoluri de colaborare cu ele și fiecare va contribui cu cât mai mult poate în realizarea acestui proiect. Foarte posibil ca anul viitor, în vară, să avem cele 2 autobuze în circulație prin Arad. E un alt proiect care a prins bine la public și care a plăcut ca idee. Aș vrea să te întreb, tu ai fost înainte la Casa de Cultură, ai avut festivalul Underground în anul 2003 și alte festivaluri, pentru că tu ai mai avut și festivalul de rock și evenimente ele culturale. continuă, da. le continuă Centrul Municipal de Cultură, care face festival de rock. Acum, ei se ocupă de organizare, continuă și festivalul de folk și... Asta voiam să te întreb. Cum vezi tu acum, că mă gândesc că ai urmărit piața culturală și viața culturală din Arad, cum vezi tu viața culturală acum comparativ cu acum 10 ani, de exemplu? Foarte diferită. Pentru că și mie se pare că s-a schimbat foarte mult. Foarte diferită. În primul rând s-a schimbat publicul. În al doilea rând s-a schimbat oferta culturală și nu neapărat în sens rău, ci și în sens bun. Să știi că eu nu fac parte, acum nici eu nu sunt, cum să zic așa, foarte entuziasmat de ce se întâmplă, dar ce pot să-ți spun este că există ofertă culturală bogată în Arad, venită și din sfera privată, ceea ce nu era în anii 2000. Asta e o altă diferență majoră. După aia există o cerere foarte mare din partea noului public, adică a tinerilor, care au venit puternic din urmă și care au alte gusturi și alte nevoi culturale. Însă, în continuare, nu cred că se acoperă toată... oferta nu acoperă toată cererea. Și atunci cred că e loc de mai mulți ofertanți pe piața culturală locală și nu numai. Mi-aș dori să renască la Arad, de exemplu, o trupă de teatru independent sau cel puțin una. Să renască, cum să zic, el existând încă, dar să revină la anvergura de alți ani, cum îi spune, celor care produceau filme în Arad, Aradul fiind unul dintre principalele promotoare ale filmului independent din România și din Europa de Est dinainte de 89. Nu știu dacă știi, dar Aradul era un centru puternic în domeniu. A rămas Kinema Iconul,
care funcționează în cadrul Muzeului Județean Arad, în continuare, din fericire, și care participă la festivaluri de mare anvergură din lume. Au avut o zi dedicată la un festival din New York, ceea ce nu-i de aici de acolo, cu filme făcute în anii 60-70, înainte de 89. Da, deci mi-aș dori să revină la anvergura de atunci, de exemplu, adică mai sunt domenii, dar există foarte multe proiecte interesante și acum îți mai spun ceva. Rețelele de socializare permit oricui să iasă cu o părere în public, care nu de puține ori este cel puțin, cum să zic, răutăcioasă, fiindcă, de exemplu, dau un exemplu, în Arad nu se întâmplă nimic. Asta se spune de când lumea. Da, deci asta e cea mai cunoscută, cum îi spune, pe toate rețelele de socializare, la orice întâlnire cu prieteni. Și atunci întrebarea mea este următoarea. Când ai fost ultima oară la un spectacol de teatru? Când te-ai dus ultima oară la un film? Când ai fost ultima oară la un concert? Deci, Filarmonica are concerte cu casa închisă aproape, cu sala plină, adică. Muzeul are niște... și-a dezvoltat niște expoziții permanente sau periodice excepționale. A avut un record de vizitatori anul trecut. Deci are secții noi, de așa. Biblioteca are activități deosebite și are niște secții noi deschise și are activitate foarte bună. Și așa mai departe. Deci eu pot să dau orice... Sunt foarte multe evenimente. Deci eu văd întotdeauna partea plină a paharului. Acum că nimic nu e perfect sau totul e perfectibil. Este adevărat, dar în același timp majoritatea celor care spun că nu se întâmplă nimic în Arad, nici nu merg la nimic. Nu participă la nicio activitate culturală. Și majoritatea celor care comentează că se dau prea mulți bani pentru cultură, am văzut un coment la postarea ta și... Asta e veche. Că de ce trebuie să se dea atâția bani? Asta e veche, asta face parte din natura umană. Întotdeauna cultura a deranjat atunci când nu o înțelegi sau când nu vrei să o înțelegi. Cultura, sunt mai multe citate celebre, printre cele mai celebre sunt cele prelate de la Churchill, care spunea în al doilea război mondial, dacă nu luptăm, atunci pentru ce mai luptăm dacă nu avem cultură? Dar cea mai, cea mai reprezentativă, zic eu, este cea care spune că investiția în cultură e scumpă. Dar dacă nu investești în cultură la timp, te costă de 10 ori mai mult să repari ceea ce se întâmplă în lipsa culturii. Și atunci, de aici decurge decăderea unei societăți, fie ea locală, fie ea regională sau națională sau cum vrei tu. Deci dacă o cultură nu este susținută, pierde societatea. Dacă să ajungi să înțelegi rolul susținerii culturii, trebuie să începem cu educația. Și aici avem o mare problemă. Cum educăm tinerii în direcția asta? Asta iarăși e o problemă așa de veche. Mulți invitați și profesori și artiști. Cum educăm tinerii? Îți povestesc o întâmplare petrecută anul trecut. Au venit la mine, foarte pe scurt, încerc să fiu, au venit la mine scriitorii Ioan Matiuț, Florin Iaru și Dan Mircea Cipariu. Băi, nu facem ceva cu tinerii, cu nu știu ce, facem, dar ce să facem? Hai ceva nou, nu? Ce să facem? Facem un cenaclu, nu vine nimeni, mai și zicem cenaclu, nu mai merge. Nu, toată lumea cenaclu, flacăra, vremuri, Deși rolul este clar la unui cenaclu, foarte important și foarte binevenit, dar numele, în fine. Și Dan Mircea Cipariu zice, băi, facem Renji de Arad. Ce? Bă, zic, stai că am auzit ce facem? Bă, zice, fii atent aici. Acum 700-800 de ani, călugării japonezi aveau un obicei în lăcașurile lor de cult. Ce să facă? La vremea respectivă nu era nici internet, nu erau nici ziare, nu erau așa, texte scrise mai puține. Și ce făceau ei? Zice,
se adunau 10, 15, 20 cât așa și făceau un concurs care se numește Renji, se scrie RENSHI și stabileau un interval de timp în care fiecare dintre participanți scria un vers și ieșea o poezie scrisă de cei trei. Cum? Adică primul scria un vers, al doilea prelua ideea versului. Scria alt vers. Scria fără să folosească cuvintele folosite de primul. Al treilea prelua ideea de la al doilea și așa mai departe și ieșea o idee comună și ăsta, băi, zic, gata, asta facem. Și unde să mergem? Mergem la 2 licee. Bineînțeles, primul la care am lansat invitația a fost liceul de artă și al doilea a fost liceul pedagogii. Mergând pur și simplu pe o relație de prietenie cu cei 2 directori și de amiciție sau de bună înțelegere, fiindcă trebuia organizat repede. Ce s-a întâmplat? Apropo de cum educăm tinerii, da? Asta era întrebarea. Da. La liceul de artă au venit, cum îi zice, inițial 3 clase. Florin Iaru a ținut o conferință despre arta creației în scriere, în scriitură, în poezie, dar și în scrierea, bineînțeles că i-a fascinat. Și atunci, a doua parte, am zis, cine vrea să rămână să facem acest exercițiu care se numește Renji. Bineînțeles că vor fi publicate textele pe care le scriem, le-am spus copiilor. Au rămas 12 copii. A ieșit un poem senzațional. Au avut antrenori cei 3 scriitori, eu mai ajutam și eu în fine. Și ne-am dus la liceul pedagogic. Și acolo au fost vreo 200 de copii inițial, să zic așa, ceva în genul, 4 clase cred că erau. Și am zis să vedem cine rămâne. Au rămas 42 de copii. Wow! Ai înțeles? Da. Noi am zis, wow! Sigur vreți să rămâneți toți? Da. Nu v-a obligat nimeni? Nu. Și au rămas toți, am făcut echipe, că nu puteam să stăm după 42 de erau foarte mulți, adică nu aveam timp toată ziua. Și am făcut echipe și așa mai departe, au rămas profesorii și la liceu de artă, și la liceu. Și toți după, ce interesant, uite ce metodă nouă, ce... Și am zis, vezi, ce simplu se poate ajunge la o metodă și există tot felul de metode. Depinde de bunăvoința sau de inspirația educatorilor, fiindcă din educație fac parte cele 2 elemente, școala și familia, dar la care contribuie și instituțiile, în speță, cum am dat exemplu de mai înainte, cu noi, și sunt mai mulți factori care contribuie la educația unui om. Dar ține și de inspirația celor de la catedră. Eu am să dau încă un exemplu foarte pe scurt de pe vremea lui Ceaușescu, când regretatul, fost și primar al Aradului, Cristian Moisescu, era profesor de limba engleză, el venea la școală cu un casetafon la peorativ, bineînțeles, casetofon, și ne punea pe catedră, cum îi spune, să cânte. Ce cânta? Pink Floyd, Cat Stevens, Queen, Beatles și așa mai departe, orice. Alegea 3-4 melodii pentru ora respectivă. Caseta mergea cu 2, 3, 4 melodii câte erau. În partea stângă a tablei scria în limba engleză versurile cântecelor. În dreapta le traduceam împreună. Deci, el ne furniza simultan 4 informații într-o oră. Păi cum să nu-ți placă ora? 1. Ascultai muzică. 2. Cum să nu înveți limba engleză că învățai prin intermediul muzicii? Ascultai și o muzică bună și învățai prin intermediul versurilor limba engleză. Deci se poate. Dacă vrei, se poate. Dacă se vrea, se poate. În momentul în care nu ai... Cu alte cuvinte, copiii vor, tinerii vor. Avem 20 de voluntari. La Festivalul Underground, am uitat să spun, vezi, uite, cum mi-am adus aminte, care sunt elevi, toți la licee de prin Arad, care vor ajuta la organizare, la coordonare, dar vor și participa, adică vor face mici momente prin Arad de promovare, prin care vom promova festivalul, dar se vor promova și pe ei și participă efectiv la un festival. Și mă gândesc că pentru ei e foarte important și atractiv și faptul că se vor întâlni și cu artiști, se vor întâlni cu regizori. Sigur că da. Nu și au ocazia asta în fiecare zi. Totul se face prin intermediul teatrului. Mai spun asta, probabil că în toamnă vom începe
un festival de teatru pentru elevi. Eu sper să reușim să-l organizăm din nou, fiindcă Aradul a avut acum 20 de ani, sau 15, cel mai recent, să zic așa, a avut 3 festivaluri de teatru pentru elevi, ceea ce a contribuit foarte mult la educarea copiilor din Arad, din 2 motive. 1. Acele 3 festivaluri era festival de teatru în limba română pentru elevi, în limba engleză și în limba franceză. A rămas cel de limba franceză, coordonat de Amifran. Din păcate, celelalte 2 s-au desfințat. Și atunci ce făceau aceste 3 festivaluri? În primul rând, îi ajuta pe copii să se exprime prin intermediul teatrului și să-și dezvolte cunoștințele și așa mai departe. 2. Creșteau un public pentru teatru profesionist, care era reprezentat de cele 2 festivaluri, Festivalul de Teatru Clasic și Festivalul Underground, și, nu în ultimul rând, îi educa pur și simplu, le educa comportamentul prin intermediul teatrului. Deci, iată o altă formă de educație care, din păcate, a dispărut și pe care eu sper să o readucem în Arad, să o recreăm. Sunt convinsă că o să reușești și că o să reușiți, pentru că, după cum spuneam chiar la începutul emisiunii, Hub-ul Cultural Marta are multe proiecte, din ce am citit și din ce ai mai spus tu. Și iată, unul dintre ele de o învergură foarte mare stă să înceapă în scurt timp. Și în încheierea aceasta te rog să le transmiți un mesaj oamenilor care se uită la noi, pentru că spuneam că e important să participe la evenimente culturale și să invităm la festivalul care va începe la finalul lunii mai. Vă aștept cu drag la Festivalul Underground, ediția 14, care va începe în 31 mai și va dura până 9 iunie. Dar mai am o invitație pentru dumneavoastră să ne ajutați să construim Muzeul Tehnicii și Tehnologiei la Arad, cu orice știți dumneavoastră despre ceea ce s-a întâmplat în Arad, cu istorii locale, cu obiecte, dacă aveți, cu, eu știu, îndrumări spre alte persoane care dețin obiecte, fiindcă și prin crearea acestui muzeu vrem să vă implicăm în activitatea Hub-ului Marta. Și unde pot lua legătura cu pe site-ul nostru avem toate informațiile. Avem toate informațiile, numărul meu de telefon este acolo, o să mai avem și alte numere de telefon, avem mail-urile la dispoziția dumneavoastră, deci putem fi contactați în orice formă, prin intermediul rețelelor de socializare. Mulțumesc tare mult, Ovidiu. Abia aștept să ne vedem la festival. Chiar îmi era dor de festivalul Underground. Și eu. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit și astăzi. Să ne revedem cu bine data viitoare.